Bună, eu sunt Teddy și bine v-am găsit la un nou episod de The Trigger. Acum tableta nu mai mi descărcată și se dau cu sonorul. Așa e un bun spin. Hai să facem o misiune. Play. Asta cât costă? Mult. Cu banii de gold faci greu. Uite, asta pot să cumpăr. Drujba, ia-ți-o. Câți bani am? Pot. Eu, bui. Pui. Nu merge. E 5.000, bă. Ai, nu, destul. Hai. Oh, La nivel 7. play. Nu o să-mi pun pistolul. Aici. Nu, hai să mergem la o luptă. Free gold. Și hai la o luptă. Play. Acolo este trebuie chestii. Hai că dau. Hai jucăm lupta asta. La misiunea asta. Am Megan Shop. Hai ce tare pistolul. Mamă, dar chiar tare. Mai tare ca pe calcul. Știu pe calcul numai cu pistol te dau. Nu cred că voi busta chiar atâta de des, pentru că nu pot, n-am timp. Acum m-am înscris și la dansuri și... Pe te scărți. Nu? Da. O să mai postez. S-a creat o extorsiune a degajamentului dansuri. Nu? Îmi fac și eu un canal de YouTube ce-mi fac. Nu-ți faci. Nu fac și nu fac. Auzi că doamna, auzi că o să aducă doamna o pizza la școală. Și le faci poftă la chestii. Tot? Ok,